dat, scuze. Yo, yo! A apăsat pe buton, bă, băiatule, bă. Suntem Lasă, live, bagă nu? genericul. Bagă genericul, domne. Bagă, bagă. Dacă se poate să-l mai bag. Doamnelor și domnilor, direct din casele lor, pentru dumneavoastră, Mihai Bobonete și Constantin Diță vă invită la Miezii Nopții. Zbang, live, băi, așa a început, bă, băiatule, Da, suntem mega profesioniști, băi, oameni buni. Salutare, oameni buni, să nu la toate, Salutare, Doamne, salut! să crească toți Băi, domnii, să fie sănătoși, 2500 de oameni, acum, direct, să uită la direct, noi. mulțumim mult de tot. Băi, bă, Eu dacă că suntem, începem mă, sau... halul ăsta, bă. Da? Bine, da, a fost un fel de capcană. Întâi am apărut noi, după aia am Dar băgat. lasă capul puțin mai jos sau ridică camera. Îmi place freza. Nu am făcut nimic, băi. Am stat de vorbă, că, apropo de asta, am stat de vorbă cu oamenii de la 5 până la 8. Am răspuns la mesaje pe Instagram. Mulțumesc pentru poze, pentru clipuri, pentru videouri, pentru meme-uri, pentru toate. Și mulțumesc pentru încurajări și pentru vorbele frumoase. Dar am stat de la 5 până la 8. Era soare și după aia nu știam de ce tremuram. La un moment dat cred că am simțit și mesajele alea vocale. Vreau să Că... întreb. Zi. Ce? Tu tot speri că începem filmările mâine, dar ai rămas cu freza lui Gianni? Băi, știi că vorbeam cu Raluca de treaba asta, m-am zis că dacă vopsesc flacăra, așa i-am zis, flacăra, cum îi zice, speranței, așa îi zic, flacăra speranței. Băi, mă gândesc așa că dacă o vopsesc înseamnă că am renunțat la ideea că o să ieșim cât mai curând din Aia această treabă. E și o chestie motivațională, să E înțeleg. Un fel de simbol, știi, la asta mă gândesc. Băi, să eu știi că de-aia nu mi-a rămas nici eu mustața, mă. Pentru că m-am bărbierit, dar mustața mi-a lăsat-o la un moment dat. Știu, pe ce zici, să-l vopsesc? Nu știu, o să sun mâine, la, o să sun pe Gabi și o să întreb, bă, să vopsesc flacăra? Dar dacă vopsesc înseamnă că a renunțat la idee. Nu știu, mai să vedem. Să ne trimită oamenii mesaje astăzi să ne spună dacă e bine să eu să-mi rad mustața și tu să te vopsești și să renunțăm la facem... orice urmă de speranță că începem filmările cât de curând. Păi nu, mă, dacă pui așa, îți dai seama cu oamenii să zică, nu, mă, rămâi cu flacăra, cum? E, da, dar să vedem că am înțeles ideea și atunci lăsăm... rămâne cu flacăra. Da, mă, deci lăsăm mustața și flacăra speranței sau nu? Da, în sau momentul nu, ăsta acumulați oameni de pe Facebook, de pe pagina de Facebook și de pe YouTube, sunt 5.000 de oameni, 5.000 și ceva care se uită. Doamne la noi. Ajută, Doamne ajută, mulțumim oameni buni. În seara asta, dacă vreți să intrați cu noi în direct, aveți pe ecran acum afișat adresa noastră de mail, adică dabravolive@gmail.com, chiar aici jos. Dați un mesaj pe adresa asta, spuneți cine sunteți, de unde sunteți și de ce vreți să intrați cu noi în direct. Cineva din regia de emisie, cum zicem noi, lui Adi, cineva, va vedea mesajele și vă va da un link dacă ați fost selectat să intrați în direct cu noi. Și atunci accesați link-ul, urmați pașii și ajungeți cu noi în direct aici, în seara asta. Unde în seara asta avem o temă destul de interesantă, cele mai amuzante spoturi publicitare văzute de noi de-a lungul vieții, pentru că nu aveam cum să alegem alt subiect în condițiile în care avem invitați pe doi oameni mari de televiziune și de publicitate, Andy Moisescu și Bogdan Naumovici. Da, îmi cam place despre ei. În traducerea engleză înseamnă I like about them. Unu la mână și doi la mână, trebuie să vă dau un sfat, oameni buni, care vă uitați acum la Miezii Nopții. Am stat astăzi să îmi recapitulez cele mai faine spoturi pe care le-am văzut în viața mea și de fapt cele mai funny, nu cele mai faine. Și vreau să vă spun că a fost terapie pentru mine. Am stat Costi 2 ore astăzi și m-am uitat pe spoturi și am râs ca prostul aici singur în mansardă și vreau să vă spun că e de recomandat în perioada asta. Uitați-vă la spoturi pe internet, la spoturi funny, veți râde, cum n-ați mai râs de foarte multă vreme. Iar eu astăzi fac 3 săptămâni de autoizolare. Okay. Tu ai stat pe spoturi, eu am stat pe Instagram, am intrat pe zona asta de răspuns, băi nene, și am adunat, cred că am depășit, nu știu, 200 de poze, vreo 50 ceva de filmulețe, eram la modul acum încercam să le selectez. E clar că nu o să reușesc să le dau pe toate, e clar, dar o să pun și pe Instagram, m-am gândit și asta, să fac un soi de story. Mai dai de și la mie, oameni. Da, mai dai și mie și postez și eu, dar nu cine dau a nimic. Oameni.
Nu stau nimic pe poatele, am stat 3 ore, de la 3 ore de așa eram, vorbeam singur cu telefonul, că l-am zis multora, zic, bă, când vorbesc singur cu telefonul și la un moment dat hai să creează un soi de relație între tine și telefon, că și telefonul se uită la tine așa, electronic. Și apropo da, de asta era un moment dat. Lui din schimb. Da, da, da. Deci, bă, zi. Ce? Nu, zi, zi putem, să băgăm câteva clipuri dacă vrei. Sau să citim câteva comentarii dacă avem aici la început. Salutări, salutări la toată lumea. Aici mi-a plăcut ăsta, uite comentariul ăsta. Da. Să vină butonul de aur. Când vreodată? Mai avem până acolo, știi butonul de aur de la YouTube? De, butonul de aur? Da. Pentru cât? Că noi deja avem niște Nu, pentru un milion, da. Mi se pare că e un milion. Deci până la un milion. Costi, înainte să pui filmulețele, aș vrea zic. Să zic și eu o chestie destul de serioasă. Noi vă mulțumim foarte mult că vă uitați la noi și că emisiunea asta se face de săptămâna viitoare, mult mai rar decât de 4 ori pe săptămână, dar este irelevantă treaba asta. Altceva vreau să vă zic. Știu că râdem, glumim, încercăm să ne trăim viața așa cum se poate în timpurile astea, dar să nu uităm totuși că lucrurile de la o zi la alta avansează. Și atât în Europa, America și în celelalte continente, cât și la noi în țară, după cum bine știți, numărul de cazuri sunt din ce în ce mai multe, sistemul medical e din ce în ce mai depășit. Ne confruntăm poate cu o situație aproape unică, nu știu dacă ai văzut, Costi, sunt doctori care nu vor să mai meargă la servici de frica infectării. Ceea ce mie nu mi se pare normal, dar pe de altă parte nici nu pot să îmi dau cu părerea atât timp când nu sunt în pielea oamenilor ălora. Îmi pare rău că se expun, întâmplă asta. Se expun și n-au ce le trebuie. Asta e povestea acolo, să știi. Eu, dar nu cred că suntem singura țară în situația asta și cred că au mai fost. Adevărat, dar asta da. Vreau să vă spun. Rămâneți în continuare în casă, izolați. Asta este singura armă pe care o avem în momentul ăsta față de coronavirus. Și să nu uităm, chiar dacă mai râdem, chiar dacă glumim, vine weekendul, mai facem un șpriț în bucătărie, mai vedem un film bun. Ne mai detensionăm, ne mai destresăm, dar tot în casă, nu uitați, rămâneți în casă pentru că afară este iadul, iar virusul ăsta se răspândește foarte tare, iar în România a început să ia amploare de la o zi la alta și suntem destul de depășiți. După cum vă spuneam acum o săptămână, eu cred că iadul de-abia acum începe la noi și va fi din ce în ce mai nasol, așa că nu aveți speranță să credeți că într-o săptămână totul va deveni normal sau că într-o lună de zile gata, ne reluăm activitatea și am uitat ce a fost. Nu, o să mai dureze poate mult timp de acum încolo, dar speranța o avem. Și eu și Costi și la emisiune vă zicem în fiecare seară, bă, tot ce ne dorim e să treacă mai repede. Eu sunt convins că o să treacă, va apărea un vaccin, va apărea un antidot. Vom putea, dacă nu, să trăim cu el dacă e. Deci sunt convins că o să ne obișnuim să trăim cu el și să vedem cum dracu facem să nu murim de la el, da? Fie că o să ne lăsăm de fumat, fie că o să fim să încercăm să nu rătim. Încerc nu și eu să de facem mâine. Orice. Mâine, că încerc să mă las de fumat, Bobo. Dar n-am vrut să vă întristez pentru că deja sunteți 8.000 de oameni care vă uitați acum atât de pe Facebook cât și de pe YouTube la noi. Revin la partea Fania. Asta vreau să zic, Bobo, că iarăși ne ducem acolo. Ai dreptate cu ce spui. Gata, nu, doar asta am vrut să zic. Și după aceea te las să bagi finulețele. Vreau doar să vă spun că astăzi am provocat pe Bogdan Naumovici și pe Andy Moisescu să ne trimită topul lor, care e foarte greu de făcut, cele mai fanii 5 spoturi pe care le-au văzut ei de-a lungul timpului. Vorbim acum de Andy Moisescu, care cunoaște foarte bine industria de publicitate, dar și de Bogdan Naumovici, acest dinozaur al publicității românești, pentru că dacă nici Bogdan nu a făcut spoturi fanii de-a lungul vieții, n-a mai făcut nimeni. Între timp, mi-am făcut și eu topul meu, Costi, ca unul dintre lui să lupte cu ei. Așteptăm mesajele voastre aici înscris să vedem ce vă place sau cine, care dintre spoturi vi se par cele mai fanii. Și o să vedeți în timpul emisiunii. Undeva peste 50 minute o să vină Andy, după care în partea a doua a emisiunii Bogdan Naumovici și o să comentăm spoturile lor, o să le vedeți și voi aici. Iar spre final, bineînțeles, o să vină și Mihai Raid, fratele nostru, care ne va cânta frumos pe final de săptămână. Costi, spune-ne ce ne-a trimis oamenii, ce mesaj. Băi, hai să începem de undeva. Vorbim de chestii funny primite de tine pe Instagram despre situație. Despre coronavirus și despre screen, stat în casă. Fii aici, tehnică. Pam, am plecat. A apărut frumos și ne ducem aici. Și am așa, încep cu unul care, da, e așa pentru noi doi. Îl păstrez cum ar veni.
mi l-a trimis omul pe Instagram, mi s-a părut drăguț. Se uita la, și pe TV, da, și pe telefon. Deci eram peste tot. Ba da, mă. Ba da, mi s-a părut mult prea, mult prea drăguță treaba. Ți-e bine, nu știu cum, cum pleca cu, cu atenția și într-o parte și în alta. Pe urmă ne ducem aici, unde asta, mie mi se pare, uite și tu la bucățica. Mă duc în Italia. A, o știu, o știu, o știu, am văzut. Nu știam, bă, nene, da. Mamă. Deci aia a fost, l-a pus la pământ. Și apropo, uite, mi-a trimis cineva treaba asta pe, pe Instagram. Și iarăși, se leagă de discuția noastră de ieri. Ai zis tu că ți-ai cumpărat robot? Da. E, uite, îi dau o pauză. După clipul ăsta îți recomand să mai iei un robot și să faci treaba asta, să lupte. Băi, arată foarte bine ceea ce propui. Am și Mop care face asta și a? Excelent, da, bă, e funny rău de tot asta. Ia mai dă o dată să văd cum au făcut. Au pus baloanele, da, le pus cu scoci cuțite și baloane, da. Dacă ia balonul, na, ia din viață. Cum ar veni, a luat 50%, fii atent. Băi, o să fac asta cu Teddy, cu vecinul meu, că și el are și a, e bine, da. E bine, și ăsta e pentru dacă o să fac, să filmez cu ăștia, o să fac cu familiile, cu galerie. Te rog eu frumos, că vreau să vă lupt. Și iau improvizii dacă e. O să plec cu conservele de pateu la mine. Te rog eu mult de tot, că e bine de tot. Și acum am una, dacă e Mișu pe zonă, băi, am râs, fii atent la asta. Autoritățile din China au anunțat că noul virus gripal descoperit acolo se transmite de la om la om. Oficial sunt 6 morți și aproape 300 de bolnavi. În Italia, unde s-au înregistrat 7 decese, numărul îmbolnăvirilor se apropie de 290. Mamă! Ce-mi... L-ai văzut la televizor? Printre cei afectați se numără un copil de numai 3 ani și o femeie gravidă în vârstă de 30 de ani. Aproape 2 milioane de români sunt din această dimineață izolați în Italia. Într-o măsură fără precedent, această țară a intrat în întregime în carantină după ce 463 de oameni au murit răpuși de coronavirus. Cacua, unde mai stă el, mă, care m-a spus pe drumuri, mă, ce mai de mă, mă, cu țuică. Mi se pare bine, tot la final. Băi, bine, dar e o combinație destul de... de știu, e dură combinația, știu frică, ce așa, zice. Între Dorel și ce spune Andreesca acolo pe gură. Da, știu. Dar funny, na, dacă ne uităm la partea funny a lucrurilor, da. Dacă încercăm să vedem partea funny, adică nu ne ducem neapărat în zona. Să mai augură că contract. Poate... Fii atent, Germania, cum s-au gândit? Nemțitată, fii atent aici. Izolare? Nicio problemă. Mamă. Cât? Stăm cât vreți voi. Ia uite. Nu ceva, mă, dar are ceva cai acolo, mă. Păi nu, e treabă serioasă, adică nu e, nu e glumă, știi? Nu, păi, și nu e că e izolat, dar și fuge bine dacă aude că e cineva bolnav în zonă. Da, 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 că auzit, dacă a tușit cineva pe stradă, a plecat. Îți dă fuma, a tușit cineva, s-a dus, nene, la revedere. Mai pun unul, zic. Să mai pun unul, care da? Îmi place mie foarte, dar trebuie să ai un pic de răbdare. Mie mi s-a părut foarte drăguț. Fii atent aici. Apropo de exercițiu acasă. Bun, excelent. Da, sigur. Da, râd, râd tot. Da, da. Da, ce bun e. Excelent. E bine de tot, dar place de el cum participă. Ne oprim aici și mai, pentru, mai păstrăm și pentru altă seară? Da, sau mai ne oprim aici sau poate mai încolo, când vine okay, și Mișu okay. Mai pe final mai băgăm în ele. Okay. Pentru că nici nu putem băi, să ținem gârie ăștia pe bară. Da, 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 mulțumim, oameni buni, că ne-ați trimis mesaje. Rămâneți cu noi. Dacă vreți să vorbiți cu noi imediat după Andy Moisescu, între Andy și Bogdan Naumovici, o să luăm niște telefoane și iar la finalul emisiunii. Trebuie doar să dați un mail pe dabravolive@gmail.com. Ne spuneți cine este și ce vreți să vorbiți cu noi. Iar noi vă dăm un link înapoi și ajungeți aici cu noi în direct. Dar până atunci, oameni buni, așa cum era odinioară, frumos și bine și ne vedeam față în față, așa o facem și acum, prin intermediul camerelor, prin intermediul streamurilor și al internetului. Fratele nostru,
De Cruce și de mamă, Andy Moisescu este live. De Cruce și de mamă. Da. Pentru că mama noastră este televiziune. Așa e, bă, băiete, bă, frumos a dat-o pe asta, a întors-o frumos pe asta, bă, eu știu ce a făcut Costi înainte de televiziune. Tu știi foarte bine ce am făcut eu, că povesteam când eram merchandiser la Procter & Gamble și aranjeam săpunurile pe rafturi. Și tu la fel mi-ai povestit ce nenorociri făceai ca să-ți câștigi banii. Și am râs ultima oară când mi-ai povestit, de am zis, bă, eu mă gândeam dacă ai inventat sau n-ai inventat, mă. Dar ce te-a distrat așa tare, că nu mai mi-aduc aminte exact. Când ai luat bani împrumut de la rude să faci afaceri. Pentru ziare, mă? Da, mă. Pe păi ce vrei, mă? Cumva să știi că părea așa că la prima vedere chiar e o soluție, știi, asta cu vândutul ziarelor, dar noi nu ne-am pus niciodată problema dacă nu cumva să vând greu. Sentimentul pe care l-aveam noi este că ziarele s-ar vinde ușor, mă frate, așa ni se părea nouă din afară, înțelegi? Da, când ne-am dus cu alea 1500 de ziare prima oară, în primul rând că habar n-aveam cum arată, când am văzut prima oară topurile alea, băi nenicule, deci cred că atunci am făcut prima hernie de disc, când am ridicat topurile alea de ziare. Dar bine, cel mai sentimentul maxim e când la sfârșitul zilei descoperi că n-ai vândut nimic, frate. Da. Bă, nimic. Da. Deci ăla e... Ai avut noroc cu maică? Am avut noroc pe care s-a implicat, până la urmă, să scape băiatul, să cumpere tot. Și de unde, mă, am avut noroc cu pistruiatul, frate. Cu pistruiatul, da. Că m-am uitat, mi-am asta aminte de ăla, da. Că striga titlul, mă, da. Acolo, aia a fost. Nu, mama nici nu știa, mă. Eu m-am împrumutat bani de la oare, știu că mi-ai povestit că a vândut câteva și prin școală. A, a doua zi, ia, mă rog, a panic. Pe sistemul ăla, ți-a auzit ce a pățit săraca femeie cu băiatul, a luat A jucat pe cheia emoțională. Și să le vândă. Da. Hai să o ajutăm. Era un fel de teledon pe vremea aia. Hai să ajutăm și pe doamna Moisescu că săraca. Da. Băi, deci, dar o să râs, dar eram... De asta am zis că suntem oarecum frați de... S-a implicat și maică-mea, așa este. În toată treaba asta cu televiziunea. Ce face Andy? Cât de greu ți-e statul ăia acasă? Greu nu e neapărat statul acasă. Greu e faptul că stăm cu toții, fiecare pe la casele noastre. Mie aici mi se pare că începe să se simtă greutatea. Adică faptul că noi suntem împreună, dar foarte separat, ca să zic așa, începe să apese ușor, ușor. Pentru că cumva, vezi, o să și realizăm de fapt ceea ce ne lipsește cu adevărat în viață sau fără ce n-am putea să trăim. Și eu cred că n-am putea să trăim fără empatie, mă. Da, fără emoția asta pe care o simți atunci când te întâlnești cu omul față în față. Mi se pare și penibil, totuși cred că vorba aia, nu mai zic că noi aveam momente când ne vedeam în fiecare zi, uneori petreceam și ziua întreagă împreună și acum cred că avem cel puțin, nu știu, avem o lună de când nu ne-am mai văzut la față, da. Ultima oară ne-am văzut la Micuțu, nu? Da, când eu am pus muzică. Nu dai tu un telefon așa, mă? Un telefon, băi. Nu dai tu un telefon. Hai mă că-ți dau, mă, că mai am. Zi-mă ce vrei să... Am la dispoziție un Mate 30 Pro, Costi, și un P40 Pro. Zi-mi pe care din astea dacă ți poți, le dorești. Dacă se poate. P40 și Mac-ul P40 Pro, vrei? Nici n-am deschis. Da, dar nu știu care problemă. Nu, P40 e ăla cu fără Google Play sau nu? Nu, da, au renunțat la... trebuie să fii tu iscusit. Da, te învăț eu și chestia asta dacă e nevoie. Atunci, dacă poți, Andy, eu te cum. Imediat mă îmbrac și frumos. Te aștept. Mă rog, nu-ți dau eu un telefon ție ce să-ți dai Dumnezeu. Andy, în da, același frate. Timp să știi că până la urmă izolarea asta face și puțin bine, pentru că dacă îți vine să crezi în momentul ăsta, adunați de pe Facebook și canalul nostru de YouTube, da bravo, sunt 10.000 de oameni care ne privesc. Băi, Bobo, este un lucru absolut, absolut excepțional, vreau să spun. Păi asta deci, zic, că tu știi foarte bine ce înseamnă toată admirația mea pentru faptul că voi ați reușit să adunați atât de mulți oameni într-un loc. E clar că faceți niște eforturi, pentru că nu e ușor în fiecare seară să te așezi, să iei toți, să da, convoci toată lumea asta, mă rog, și să... voi vă ocupați ca și când ar fi o emisiune direct la televizor. Adică băi, nu e, da, nu, pentru că până la urmă ne lipsește. Și tu ești invitatul nostru, Andy. Da, frate, așa este. Respect, iată, mersi, băi, frumos, apreciez Costi. Da. Doi la mână trebuie să-ți recunosc că astăzi, de exemplu, îmi spunea mama, am sunat-o pe mama și am zis, mamă, ce faci? Și a zis, mama, păi am făcut niște șnițe, le fac nu știu ce și aștept să înceapă emisiunea. Și eu zic, ce emisiune? A voastră. Vă zic, da, mă.
m-am așteptat să înceapă emisiunea noastră. Știi, da, și m-am simțit așa, știi, cum să spun eu, te simți într-un fel. Când știi că mai că te așteptă emisiunea care a început într-un fel sau altul, Andy, dintr-o glumă de-a mea și Costi, a lui Costi, am zis, hai bă, luăm niște telefoane direct și vorbim cu oameni. Da, mă, foarte mișto. Nu mai e foarte mișto, spună, toată admirația noastră, toată admirația mea, am remarcat tot efortul ăsta al vostru, care și arată foarte mișto de la bun început. Mă și uit la el, am văzut mulțumim și ce trebuie să spus aseară. Da, e plăcut. Și să știi că pe mine mă încântă foarte tare să văd că pe YouTube descoper, bine, eu am descoperit mai de mult calitate maximă pe YouTube. Adică urmăresc niște băieți de prin Canada, fai de capul meu. Chiar o să fac un material despre niște oameni pe care îi urmăresc eu pe YouTube și care m-au uimit, m-au lăsat cu, ce să zic, cu gura căscată. Deci s-a ajuns la un nivel al producției, băi, vis. Andy, este doar un exercițiu pe care îl facem pentru că speranța mea și cred că și a lui Costi este că în curând ne vom vedea iar pe ecranele televizoarelor și vom fi iar în studiouri așa cum ne-am obișnuit, cu echipe, cu oameni cu care am legat prietenii și vorba aia, lucrând o viață. Și știi la ce mă refer? Așa e, mă. Cu echipa noastră din Business și 100 de oameni, cum aveai și tu echipa de la Apropo, de la România au talent și așa mai departe. Cred că va trece, dar momentan facem asta ca să nu stăm. Să nu stăm degeaba, pentru că nu poți să stai, să știi că, da, e, faceți un lucru foarte, foarte înțelept, după părerea mea. De fapt, ăsta este și trucul pe care îl fac eu, ca să trec mai ușor peste toată perioada asta. Sigur că și echipa mea de la Apropo TV e toată acasă și e destul de dificil să lucrez când oamenii sunt fiecare de la casele lui. Pentru că la noi totuși presupune filmare, montaj. Deci am revenit de unde am plecat, e o întoarcere, să știi. Eu primele emisiuni Apropo TV le-am montat cap-coadă singur, că așa a fost, până când am găsit primul editor cu care m-am și înțeles, m-am împăcat. În sensul că aveam niște pretenții, dar nu erau chiar ușor de atins. Acum sunt în situația exact aia de la început. Am revenit în situația, ceea ce nu e tocmai rău, pentru că emisiunea, cumva, filmare plus montaj plus tot ce e de făcut în jurul ei, că e o bucătărie uriașă, adică numai dacă venim la tot felul de briz-brizuri din astea, surse pentru fiecare fragment în emisiune. Sunt lucruri de-astea de chinezărie de-astea care îți mănâncă ore întregi. Una peste alta vreau să zic că pe mine emisiunea asta mă ține ocupat în fiecare zi de la ora, cât să zic, 10 până pe la 8. Ăsta e un minim. Deci sunt acolo niște ore ca lumea, îți dai seama. Am filmuleț cu tine, îți spuneai că am nu știu câte ore, 24 de ore de stat aici și am montat. Da, mă, ultima oară am apreciat eu. Bă, nu, ultima oară am apreciat eu greșit. Am avut impresia că o să meargă mult mai repede totul, dar mi-a fost milă să tai. Și atunci am intrat ultima oară, am prins vineri, am început la ora 11 dimineața și am terminat sâmbătă la 8:30 dimineața fără oprire. A fost singura soluție. Da, pentru că am văzut că erai. Ai zis că 23 de ore. Băi, deci când am filmat, efectiv, n-am mai avut putere să nimic. Am intrat exact cum eram. Părul era ciufulit în sare. Era, Costi, era 7 dimineața, mă, 7:30. Speram să termin odată. Da, știu cum să public și să plec și eu acasă. Da, am ajuns explodat, îți dai seama. Da, cred. Cumva, da. La tine am văzut că, uite, am luat și eu pe tine, că am văzut că se vede treaba bine la tine și am și eu. Am încercat să copiez cu o chinezărie din astea. Bă, dar ce șmecherie. Andy, nu stau degeaba, tată, ia fii atent. Lumină rece, film, cinematografic, mister, lumină caldă, soare, Miami Beach, zona aia. Știi? Am văzut cum arată la tine treaba. E bine, un pic mai mult. E bine, frate. Eu am apelat la o variantă mai simplă, o să râzi. Deci am o coală format A4 pe care o folosesc pe post de blendă. Blendă, cred. Da. Deci bate locuri. Am unde asta, cum se cheamă? O lampă care pică deasupra mesei. Eu față de voi n-am investit foarte mult în asta, în schimb el mai pe partea asta, pe vinuț, pe zona asta. E bine, bine, dar Andy, în seara asta te avem invitat pe tine, dar și pe Bogdan Naumovi și hai să bine dispunem lumea, pentru că nu l-am mai văzut de mult, să știi, de duminică din emisiune, din materialul pe care tocmai l-am publicat ultima oară pe YouTube, dar atunci nu l-am văzut. Iar pe tine, Bobo, e adevărat. Am văzut emisiunea cu Florin Călinescu și cu despre Bogdan, aia e vorba. Da. Iar pe tine, Bobo, nu te-am văzut de ieri. De ieri, de când am tras așa pe fugă. De când am și filmat pentru sâmbătă asta acum. Da. Ok, de sâmbătă asta sunt la tine, da? Ești la mine, da. Păi asta mi se pare și să știi că asta îmi place cel mai mult. Și am venit acasă și am zis, vedeți că eu pe la 10 trebuie să intru pe la Bobo.
Păi ce n-ai filmat ieri? Ba da, mă, ieri am filmat cu el, acum intru eu, că așa e. Da. Da, mă, asta mi se pare foarte drăguț. Vorbim de publicitate astăzi, pentru că ești un fin cunoscător al lucrurilor și vorbim în general despre publicitatea care ne poate aduce zâmbetul pe buze în perioada asta. Și spuneam lui Costi o chestie în începutul emisiunii. Astăzi, ca să-mi iau una, să mă gândesc la cele... Știi că provocarea a fost oameni buni. L-am provocat pe Andy Moisescu, dar și pe Bogdan Aumovici, la cele mai funny 5 spoturi văzute de ei în toată viața asta. Lucru pe care, bineînțeles, m-a obligat. E foarte greu să alegi, bă. La topul meu. Și m-am uitat două ore și am râs ca prostul, Andy, pentru că mi-a fost foarte greu și am făcut ce mi-ai trimis și tu. Mi-ai trimis 6 spoturi, nu 5, pentru că ți-am fost foarte greu. Nu am putut abține, frate. Da, asta da, am făcut da, și da. Eu tot 6 am, pentru că la un moment dat nu puteam să mă opresc. Dar, fii atent, oamenii... Eu mai aveam până la 10, dar am zis să nu... Adică mi s-a părut așa, bă, dacă mi-a cerut no, omul 5, okay, că îl dau și pal 6-le, că am vrut să-l dau neapărat și pal 6-le. Andy, oamenii se uită și comentează în direct, au dreptul să comenteze și preferințele noastre în materie de spoturi funny. Noi o să le dăm aici, o să le rulăm pe toate și o să vedem, de exemplu, în acest debate sau dacă vrei așa, în această competiție între cele mai bune 5 spoturi funny pe care le-am văzut, Costi este arbitru pentru că el nu are spoturile. Eu le arăt pe ale mele 5, tu pe ale tale 5 și vedem care e cel mai funny. E bine, Costi? Hai mă, e foarte bine. Hai că e mișto, Costi, ești bine, frate. Da, nu e presiune, pe tine e râs, dar hai că o să vezi. Înainte, ia că sunt curios ce ales Bobo. Nu, înainte să începem și să-i dăm drumul la partea funny, aș vrea să vă pun, din punctul meu de vedere, cel mai bine realizat spot publicitar ever în industria asta, cu un buget extraordinar. Și vreau să vedeți cam cum gândesc oamenii în afară când se gândesc la publicitate, la bugete, la execuție și la tot ce vreți voi. Este spotul meu de inimă și bă, e cu bani mulți. Bă, e cu bani mulți, dar nu e funny, dar este absolut impresionant și este un spot care vă va ridica părul pe mâini dacă știți personajul și prindeți cheia spotului. Îi dau drumul acum și uitați-vă la el și revenim după cu competiția funny, da? Da, da. Bun. Spotul este la o mașină. Ăsta este spotul. Tu, Andy, sigur, îl știi. Păi cum, exact. L-am comentat exact. Împreună la mine, Bobo, exact, dacă ți-a l-am comentat. Da, exact. Tu, la tine l-am văzut, Andy. E bine spotul. E bine. Am comentat acolo. E bine de tot, da. A să știi, Bobo, că aici, în spotul ăsta, cea mai mare parte din buget s-a dus la Steven Tyler. La Steven. Dar este excelent. Da, așa e. Amă, frumos. Întoarcere în timp, tăticule. Da, da, băi, da. Nene, bă, ce cheie, ce scenariu, mă. Da, frumos, frumos. Metaforă, te-ai dus frumos. Și cum l-au găsit pe băiatul ăsta, uite-l. Păi ei, aduce cu el tânăr, ce să mai... Păi e CGI, e mască. Da, da, da. L-au întinerit, cum... Na, că vorba aia sunt un pic mai în față. Da, cheia, da, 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 da. La cum ar fi fost spotul ăsta în România? Era unul foarte haios tot cu Steven Tyler la niște bombonici. Unul crease un tablou cu fața lui, dacă ți-aduce aminte, și la un moment dat, când ăsta începe să urle, să cad toate bomboanele alea. Dacă că îl găsesc eu și ți-l zic imediat. Andy, până una alta, da. O să dau drumul la lista ta de spoturi și o să facem un felul următor. O să le pleiez pe ultimile trei, adică mă duc de la alea pe care le-ai considerat tu mai puțin funny, până la cel mai funny. Ok. Dau trei de la tine, trei de la mine. Perfect, hai. Deci, Bobo, primești un cartonaș roșu. De ce? Să zic și eu ceva ca arbitru, mă. Nu te speria, a fost o glumă, mă. Fii atent că îi dau drumul, tată, trebuie să fii aici cu noi, da? Sunt. Avem aici, de la Andy, o să încep cu locul 6. I-am dat drumul. Clinton Voodoo, frate. Fii atent. Și acum începe demența.
Ce ai spus? Băi, da, mă, cum l-o... Zi, frate. Băi, excelent. Îl închipui, mă, pe Emil Constantinescu, jucând într-un spot ca asta. Fii atent, fii atent. Aolo, da, știu, no! Mamă, nu... Da, știu. Băi, excelent. Central Beher este o mare companie de asigurări din Olanda. Bun. Nu mă scoturi de genul ăsta, are, ca să știi. Asta este cinciu. Ok, welcome. Cinciu. Is there anything I can get you before we start? Glass of water? You may dispense with the pleasantries. Okay, great. Ați terminat cu prosteala, da? Darth Vader, take one. At the end of the road, round. Băi. Okay. Știi că asta a existat pe bune, deci a fost, a existat ediția asta de Tom Tom, în care vocea era lui Darth Vader. Da? Tom Tom, da. Darth Vader, take two. At the end of the road, turn round. Turn around. Nu cred, băi. Turn round. Let's just go forward. Okay, we're at page 5. Page 5? I'm sorry, page 7. We're at page 7. I don't have a page 7. You have reached your destination. Is there any way you can breathe a little quieter? What do you mean quieter? This is how I breathe. Normal. Please take the third exit on the roundabout. It's roundabout. Correct. You say roundabout. It's roundabout. Is there any way you can make it sound... Strânge de gât. Clar strânge de gât la final. Exit right ahead. Don't force it. Just make it sound natural. You should have seen my face when I told him I was his father. I know. Did not know that I was his father. That I was his father. Yeah, and there's a twin sister involved. Ah, here it is. Whoa! Roundabout. Roundabout. Excellent. Bound. You know what? Let's move forward. That's fine. Silence. Roundabout. It's about being. Don't underestimate the power of the dark side. Excelent. Uite-mă, îți alegeai tu vocile. A fost o ediție de Tom Tom în care tu îți alegeai vocile. Că există și cu Master Yoda, erau mai mulți. Da. Dar ar fi e foarte haios și ăla cu Master Yoda, da? Îl găsești și el pe ăla pe YouTube. Încep butoanele să miște singure, știi că el avea puterea minții. Da. Andy, mă duc la 4 ca să-ți mai rămână 3. Da, frate. Aici vă las să savurați. Hai, mă, nu cred, mă. Nu cred. Excelent, băi. Nu așteptam, bă, m-a lovit asta. Andy, asta. Dacă bătrânii nu știu, frate. Dacă bătrânii. Ei, mă, oameni înțelepți, mă, frate. Da, corect. Băi, excelent ăsta, mă. Excelent. Am numărul 3 acum, da? Te rog, da. Abia aștept să văd topul tău, hai. Chiar mă sunt curios. Aveai 6. Că palmeul știam, dă-i. Nu, au fost 6, da. 3-ul, nu? Ăsta-i 3-ul? Da. Da. Nu ai zis că le dai paletare? Nu, mai dau unul și după aia îți rămân 2 ții. Arată-mi pe alea trei. O să dau primele trei și să-mi spui ce părere ai despre fiecare. În parte,
Da, frate, hai să-l vedem pe primul. Wait. Aici, numărul 6. Dă-i. Este un clasic. Băi, cum mă nu știu? Tu crezi că... Este un clasic. Absolut. I wanna... Băi, dar urmărește privirile părinților, mă. Uită-mă, doamna, ce încântată e, mă. Normal, copiii au pus muzică frumoasă, mă. Băi, au pus muzică frumoasă. Da, mă rog, bine că nu știu limba. Despre învățat engleza. Ăsta este altul, Andy. Da, da, te rog. Cred că îl știi. Nu, ăsta a fost mai înainte, scuze. Da, dă-l pe următorul. Am purcat eu. Nu e problemă. Mare telespectatorilor. Vykouřil bys mi ho? Vykouřit? No, to radši asi ne. Třeba rukou bys mi to neudělala? Jak jako rukou? No, myslím, že je to třeba, já nevím, lahv od kečupu. A ty se snažíš ten zbytek dostat ven? Kečup. No. No. Atenție, vă rog. Ok. Asta faci, mă, cu... Asta faci, măi, nene, cu o sticlă de ketchup, mă, nu cu toate, dar cu aia de la Heinz, da, mă, așa e, dacă e de sticlă, da, păi cum altfel, mă, băieți? Băi, l-a omorât pe săracul, băia, mă, l-a spart, mă. L-a terminat. Corect. Și ultimul Andy pentru tine? Da, hai, cum au gândit-o asta, băi? Haide, că merge... Ce, băi, e normal, nu? Da. Da, mă, sigur că da. Iar un clasic. Da, absolut. Hai să vezi aici treaba. I want the big bag! I want that big bag! I want that big bag! Tati, dacă iei iepurele, eu îmi tai capul. Da. Simplu. Razu condoms. Execuție, tot ce trebuie. Reclamă la prezervative, da. Excelent. Așa este, dat. Așa e. Așa e. Maestru, arbitru, ce părere aveți? Băi, aș zice că Andy. Că și eu invitat, cred că Andy, pentru că le-a invitat asta să le aleagă mai bine. Invitat, ma, ce e frumos, ai câștigat, medalia d'aur merge la... E musafir, mă. Da, ce e normal, firmă, mă, noi știm să ne purtăm. Da. Am vorbit dinainte, oricum, Andy, indiferent ce spoturi ai fi dat, câștigai clar. Din start. Așa, mă, da. Nu, păi da. Mă întreabă copiii dimineață. Frate, mă întreabă copiii dimineață când mă trezesc, tati, ce ai făcut aseară? Ai câștigat sau ai pierdut? Deci dacă zic că am pierdut, îți dai seama că încep să... Dar, Costi, eu sunt convins că, de fapt, ultimile trei ale lui Andy erau cele mai bune și că, de fapt, partea cea bună de-abia acum începe. Și aici putem să-l judecăm astfel. Nu, ăsta asta mai fost, mă. A mai fost, da. Doiu, ți-a dar rămas Fox 2 Sport și 1. Sunt multe tari. Da, frate, 2 da. Și 1. Da, vă rog, bucurați-vă. Băi, o să râs, dar asta mi se pare că te lag și eu, mă, Andy. E posibil. Canal Plus. Băi, arăt imediat, fii atent. Hai să-l vedem până la capăt. Îl știi, Costi? Nu. Băi, uite, atent, este excepțional. Ikea. Nu? Nu te grăbi? Ai răbdare. Hai, mă, nu credeam să vină, băi, băiatule, băi. Și explică soție acum, hai, zi, da, draga mea, ce s-a întâmplat. Ia uite, mă, screenwriter, screenwriter, mă.
Screenwriter la Canal Plus, mă. Costi, băi, cât de bine, băi. Și uite, aveți screen share-ul acum? Aveți screen share-ul, băi, dar ce mi-a plăcut ăsta? Ia zi, uite, Andy, zi, Elenu, dacă... care-i treaba, mă, cu ăsta în dulap? Uite, ca să vezi, că eram aici. Nu. Cred că unul era pus la mine. Da. Eu am pus la unul ceva. Nu. Să vezi, nu. Era acolo, dar nu mai contează. Hai să vedem și numărul 1 la tine, Andy. Băi, am fost numărul 1. La mine e hit. Ăsta cred că știe toată lumea. Da, le știu. Și eu l-aveam pus. Ce dracu am făcut? Ea, da. E genial. Nu știu. E genial. Prima zi în post, German Coast Guard. Part cu asta de... Garda de coastă, germană. Hello? Ne scufundăm. This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. Oia urlă, ne scufundăm. Are you thinking about? Ce vă gândiți? Băi, asta este clasic. We are thinking about... este excelent, mă. Asta e din seria cu nu fac eu indies, pentru că e din aceeași. Exact, e aceeași, da. We are thinking about what are you? Ăia zbierau disperat de scufundăm. Murim, despre ce muriți? Bă, dar e mișto că el e foarte calm. What are you thinking about? da, e bine, rău. Excelent. Bine. Și uite-te că în seara asta ne-a făcut să râdem încă o dată. Vă spun, băi, vă recomand, uitați-vă la spot-uri funny, frate, pentru că vă face ziua mai frumoasă, deci credeți-mă. Așa e, mă, așa e. Dar, și dormi mai bine, bineînțeles, mă. Acum, Ana, tu ai și eu acolo o arhivă destul de puternică și... Așa e. Uite, am avut gusturi comune. Mie ăla de la Canal Plus, de la scenariști de la Canal Plus, mi se pare... Păi n-avea cum să nu spun atâta asta. Execuție. Da, astea două au fost bine de tot. Și ăsta, what you are thinking about? Și ăla, what are you thinking about? Primă, ce-i cu ăsta în dulap? Păi știți că mobila că am urcat, am căzut în cascadă. Ăsta mi-a adus aminte de ăia, de scoțienii din lift cu Eleven. Îl mai ține da, mă. Eleven cu liftul când pronunțau greșit. Mai unul foarte frumos care bea o apă minerală, mă rog, ceva, o băutură răcoritoare și el în timpul ăsta are niște căști pe urechi și repetă în continuare limba engleză și zice squash se cheamă băutura și zice hello and good evening, give me one squash. Mai stă nu știu ce, ăla îi pune o sticlă pe masă, el repetă ce aude în căști, hello and good evening. I need one squash. Și mă rog, după ce îi pune la toată vitrina de squash-uri pe masă, ăla din nou îl întreabă, nu știu ce. Și ăsta îl întreabă la sfârșit, zice, are you finish? Știi, la ultima sticlă pe care i-a pus-o pe masă. Dacă ăla dă casca jos după rochie, zice, no, I'm Danish. Nu cred. Trebuie să-l văd. Trebuie să-l găsești, e tot pe YouTube. Îl găsești. Are you finish? Măi, legat de treaba asta vreau să arăt și eu o treabă. Am tot primit meme-uri de la oameni și am primit ceva în sensul ăsta. Două secunde, atât. Uite asta. Mi se pare drăguță. Tot pe Instagram. Aici oamenii m-au ajutat. Uite, asta nu știu dacă e adevărată. Dar mi se pare o treabă bună, o campanie bună, știi? Vezi? O sticlă e $4 și dacă vrei să iei două, $95. Și așa eviți ca, eviți situația în care oamenii cumpără mai mult. Băi, excelent asta, mă! Dar nu știu dacă e adevărat. Da. Și acum, cum arată filmele înainte și după? Yeah. Imediat. Îți arăt. Acum, fii atent. Înainte? Da, mă, așa e, mă. Da, așa e, mă, da. Before? După. Ce mișto sunt astea, mă. Băi, dar da. Cine? Connecting people, mă rog, COVID-19, asta e connecting people și după aia disconnecting frumos. People. Da, băi, corect. Nu știu cine, ăsta e good year, formă merge bad frumos. Year, da, frumos, da. Bine de tot. Și vezi, ce? În varianta a doua merge pe atins cu totul, da. Pe aici, mă rog, varianta autohtonă, cineva a zis merge până la capăt. Adică frumos. Ai frumos pe galben, așa e. Dă bine, asta. Da, Brazil, Brazil. S-a părut foarte drăguț și se aliniază cu subiectul, cum ar veni toată treaba asta. Adevăr că era mai dificil să fi făcut de la Reebok sau mai știu eu de la ce, că acolo sunt multe dânci. Asta e simplu, dar virgulă ce aia. Dar asta zic. Andy, da, stare mulțumim că ai venit la noi în emisiune și cei care vor să mă vadă alături de tine sâmbătă pe canalul sâmbătă pe YouTube la 10 dimineața,
Despre Maria's Life, o chestie extraordinară. Am râs, frate, foarte mult. Și când This is my life este... Probabil a fost primul viral real în România, fără voia lui. Deci nu cred că Maria și-a dorit vreodată să ajungă viral. Așa dar este, cu ajutorul vostru, care ați făcut toți pufuri la acest viral, a fost un fenomen. Era se întâmplă acum 8 ani, 9 ani de zile. Da. E o poveste pe care am regăsit-o. Stare da, mulțumim încă o dată, sper să ne vedem și live. Și eu mă, abia aștept să ne vedem exact așa cum am propus, dacă ți-amintești. Da. Vezi că am vorbit și cu Micuțu și e toată lumea de acord cu ideea. Să facem, tată, deci... un party de ăsta. O să vezi. O să vezi bine. Că o să-l facem. Băi, bine. Vă pup. Și mulțumim mult de tot, Bogdan. Mulțumim mult de tot. Mai bine, să fii sănătos. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Băi. Băi, uite, apropo de... Stai că a spus cineva. Uite, aici legat de ce spuneam eu. Uite că cum o colegi varianta aia de am pus eu, vine și mai iau o dată, știi? Pleacă, cumpără o dată, iese din magazin și mai cumpără o dată. Adevărat. Românul e inventiv, corect. Nu m-am gândit. Da. Costi, înainte să vorbim cu Bogdan, să vedem cele mai funny spoturi văzute de el și poate chiar făcute de el, pentru că el este un master Yoda în publicitate funny. Aș vrea să vorbim și cu doi, avem două telefoane, pentru hai, că și asta e venirea emisiunii noastre, să vorbim corect cu oameni în direct. Și iată, bună seara, Arabela și Dragoș. Bună seara! Hei, bună seara! Salut, mamă, voi aveți tricourile făcute for fun. Am avut invitat pe Andy și a trebuit să îmi iau și eu un tricou în cinstea lui, nu? Da. Arată bine. Cu natura, cu apa, să nu o consumăm. De unde ne sunați oameni buni? Unde sunteți acolo? La Ibița. Noi vă sunăm din Ibița. A, am vorbit pe Instagram cumva? Mulțumim că ne-ai răspuns, da, am vorbit astăzi, da. Am vorbit deci de acolo, Ibița, corect. Vrem întâi să mulțumim familiilor voastre că vă dau voie din timpul lor. Adevărat, adevărat. Adevărat că asta nu s-a mai întâmplat. Îți mulțumim că te-ai gândit la așa ceva. Poate e singurul om care s-a gândit la așa ceva. Că... Da, voi nu, că voi sunteți vagabond. Timp acum și putut să spui unul de față mai așa cum ar veni. Vă place să Caterinca. Da. Mulțumim că ne faceți fericiți în fiecare seară, chiar. Băi, mare plăcere. Mulțumim. Dacă reușim treaba asta e bine. La noi la Ibița este totul perfect. Avem un guvern foarte, foarte bun. Nu dezinformează la fel ca și guvernul francez. Da. Înțeleg, dacă înțeleg ce vreau să spun. Totul e bine, așteptăm lumea să vină începând din mai. Cam din 15 mai vor să dea drumul la lume să vină. Bă, adică... nu cred așa ceva. Când e ok asta. Păi stai puțin, dar și cu ce o să vină lumea acolo? Că sunt închise aeroporturi, sunt... Ei spun că în momentul de față, încă o lună, o lună jumătate, totul o să fie bine. Deja să știi că pe fiecare zi aterizează cam 30-40 de jeturi private. Deci bine, acum mă gândesc, unde? În Formentera, acolo, unde au băieții? Nu, în Formentera nu, în Ibița, chiar în Ibița, că în Formentera nu. Dar insula s-a confruntat cu treaba asta? Există pandemie și pe insulă? Avem și noi 85 de cazuri. Da? Dar toată lumea stă în casă. Respectă... Aici, pe stradă, prima oară îți dă amendă care este între 601 euro și 30.000. Bun. Îmi place marja. Îmi place marja. 601 euro, pentru că începând de la 601 euro e penal. Aha. Și atunci, a doua oară, nu-ți mai dă, îți dă și amendă, dar te duce direct pe arest. Direct pe arest. Ceea ce nu vrei. Da. O înțelegi. Dar în rest, lumea muncește, se duce la muncă. Bravo. Păi, atunci dacă dă drumul, ce să mai? Arabela și Dragoș, venim peste voi, poate un weekend pe acolo, dacă avem unde să dormim cu tot copiii, cu neveste, nouă ne trebuie un loc mic, noi suntem 8, numai o cosie. Suntem 14 în total, cu Mihai și cu soacră sa 15, vreo 28. Dar nu-i problemă, 28, cred că cu asta ne ocupăm, cu închiriat, cu alea, dar voi veniți și nu trebuie să plătiți nimica. Un singur sfat să dau și eu la toată lumea. Spune. În momentul de față să stea în casă, să țină de bani, să nu îi cheltuie pe tâmpenii, ca să-i aibă puși deoparte pentru la Ibița.
Ah, bun. Ah, bine, bun, mă, bine, da. De ce nu ne-am gândit? Da, mă, bine. Frumos, frumos întoarsă. Mulțumim, oameni buni. Mulțumim, Arabela. Mulțumim, mulțumim mult de tot. Mai bine, baba. Sănătate maximă. Oameni din Ibița care optimiști așteaptă să se întâmple lucrurile. Imediat o să intrăm și cu Bogdan Naumovici când o să-l vedem aici, pentru că a ieșit puțin, dar până atunci o avem și pe Roxana. Săruna, Roxana. Bună, Roxana. Bună. Bună, bună, bună. Bună. Mi-a plăcut reacția. E un delay, cred. Mă așteptam. Ce faci, Roxana? Cred că e delay. Nu am ce să fac cu acest delay. Vreau să vorbim despre oamenii care încă ies pe stradă de Ambouălea. Da. Da. Poate voi știți să le spuneți ceva, nu știu, poate ajungeți la ei altfel, să le spune să stea în casă ca să termine odată nebunia asta. Păi asta facem și noi, într-una aici, să stea lumea în casă. Deci, da, de ce? Nu știu. Vedem într-una oameni pe stradă. Mămici cu copii se duc în parc. Păi da, dar aici n-ai ce să faci. Chiar n-ai ce să faci, că mai mult de atâta, na, e, poate doar dacă am merge cu varianta asta, cum e în Ibița, de la 6.000, 601 euro la 30.000. Habar n-am, nu știu. Cred că ține de noi să înțelegem treaba asta, să înțelegem că e important să stăm sau... Lumea știe cine despre poate ce să stea, de fapt. De periculos, știu ce au de făcut, să stea în casă. Da. Roxana? De ce oamenii înțeleg, unii oameni înțeleg să stea în casă și alții nu pot înțelege? Adică diferența asta, nu știu, trebuie făcută cumva și aici de-aia este această ordonanță militară. Nu? A ieșit armata, teoretic. Da. Practic, nu prea e armata. Nu știu. Da, noi Roxana, completăm... sunt unii oameni care dacă n-are ieșit din casă în fiecare zi, n-ar avea ce pune pe masă. Asta vreau să zic și eu, că sunt cazuri unde pot să înțeleg asta. Adică nu mă refer cazuri... la oamenii care se duc la muncă. Păi nu, tu din păcate, știi, care că, din păcate trăim într-o țară în care sunt mai mulți oameni ăștia care nu își permit să stea acasă decât cei care își permit să stea acasă cu lunile. Asta știai? Oameni, mamele care își scot copiii în parc afară aici, că stau la etajul 6 și am un parc în față și văd mamele astea care scot la plimbare copiii. Ce face? În cazul ăsta ar fi indicat să stea în casă, Bobo. Da, aici nu comentăm, aici e vorba de inconștiență. Vorbeam de alți oameni care trebuie să iasă pe stradă, să meargă la servici ca să asigure traiul familiei. Nu mă refer la oamenii ăștia care se duc la muncă. Nu. Da, da. Duc la muncă, ok, dar mă refer la oamenii ăștia inconștienți, tâmpiți, care se duc la plimbare și atât. Da, nici noi nu suntem de acord cu asta. Mulțumim, Roxana, pentru telefon. Mulțumim, și Roxana, pentru semnalul de alarmă. Revenim, oameni buni, la tema emisiei noastre, și anume publicitatea și cele mai funny spoturi pe care le-am văzut noi de-a lungul vieții. Costi, ai văzut spoturile pe care le-am postat cu Andy? Da, din păcate, unele dintre ele se repetau, dar acum luăm greu publicității, și anume pe Bogdan Naumovici, care e cu noi în seara asta. Îl invităm în scenă. Salutare, MVP-ul publicității. Băi, ai zice că e întâmplare, dar știi că mai durează direct. Stai puțin, te aud, ești foarte tare cumva, dai sunetul foarte puternic. Adică era bine. Vorbesc mai încet. Excelent. Vă dau cu voi. Pot să dau pe vocea de piept, vocea mea poate rog, fi. E mult mai bine, Bogdan, și par și mai inteligent când vorbești așa. Să știi că am mai văzut mizeria asta. Era unul care n-avea nimic de spus, dar pe la o întâlnire asta vorbea cel mai încet dintre. Și toată lumea făcea liniște să-l asculte, știi, și părerea. Da, ai trupul ăsta. Da. Auzi, pare că e o întâmplare, dar știi că m-ai băgat în direct. Uite, mai ținut puțin de vorbă și a trecut. La 23 și 23 m-ai băgat. Da. Bă, da. Nu cred. Jur, da, mă. Apoi și 24. 23 și 23. 23 e numărul pe care îl purta pe tricou Michael Jordan și 23 Communication este agenția lui Bogdan Naumovici. Costi, 23 este de fapt numărul norocos al vieții lui întregi. Păi uite ce e în spate. Uite în spatele meu. Îl văd pe Jordan, da, cum ține mingea, da. Da, nice. Păi da, ce faci? Uite, de cât ești în casă? De cât timp ești în casă? Băi, am ieșit astăzi până la bancă, dar altfel din februarie. N-am mai ieșit în februarie. Ești genul ăla. La litru?
Băi, câte bere? La 0,66. Bă, dar cum au scos ei la 0,66? Băi, nu știu, m-am bucurat mult că ăștia de la Bringo, că de-aia nu ies din casă de o lună, că fac comenzi acasă și ăștia de la Bringo nu dau acum decât 10 articole dintr-o chestie, știi? Și am descoperit că la bere, dacă iau 10 cutii, 10 sticle de 0,33 și 10 sticle de 0,66, mi-aduc. Ah, înțeles, deci ar fi stat articole. Stat articole, exact. Da, corect, te-ai gândit bine. Șmecherie, life hack. Bogdan, l-am avut în seara asta vorbind de cele mai funny spoturi pe care le-ai văzut în viața ta și aici sunt multe de vorbit pentru că unele dintre ele, și n-am vrut să fiu nici subiectiv, nici obiectiv, că n-am știut cum dracu să o mai dau, nu vorbim de cele pe care le-am făcut împreună, pentru că și acum mi-aduc aminte cu melancolie de spotul în care l-am făcut cu Vâncică și cu tine, în care număram metri cu papucii la Brico de Po și așa mai departe. Am încercat, nu știu dacă ai văzut până acum, am făcut o competiție cu Andy. Am văzut, am urmărit tenisul. Andy ne-a dat câteva dintre ele. Mie mai mi-a rămas din păcate doar un singur spot pe care să ți-l arăt din cele mai funny propuse de mine. Așa. Și o să ți-l arăt acum și Costi va trebui să le discute. Costi, atenție, ăsta este ultimul glonț pe care îl mai trag, pentru că sunt convins că mai departe o să fie nasoară treaba cu Bogdan, o să mă bată din toate punctele de vedere. Îl știu. Și eu știu. Și momentul de realizare aici. Ce am făcut? Stai mă, asta, bine. Asta este spotul. La mine era cotat ăsta cu locul 1, ca să știi. Băi, fii atent că am mai văzut că ai mai pus ceva. Asta nu mai țin minte ce. O mașină, parcă s-a numit, Dumnezeu, mi-ai pus Kia, ceva. Da. Nu Kia, a mai fost altceva, nu mă țin minte. Ce fac NDS de la Learning. Ok, l-am văzut. Păi ăla s-ar putea să fie adevărat. Numai că umbru ăsta, pot să pun gâtul jos că nu-i făcut de umbru. Deci vezi că cădem în... A, e din asta. Făcut de cât un fan. Știi? Și e fake făcut, că nu ți-ar aproba, n-ar aproba umbro în care se chinuie animale vecilor amin. Și vezi că mai, nu mai țin minte, ori de la tine, ori de la Andy, a mai fost unul pe care îl știu de fake. Știi? Adică, ele sunt foarte mișto execuțiile, dar n-au fost pe bune reclame care au venit pe Da. Să știi că m-am gândit și eu la asta, ținând cont că ăsta lovește câinele, că nu i-ar fi dat niciodată voie să apară ăla treaba asta. Ăla cu toaleta? Cumva? Când caută gospodina și mi-a acasă, caută și miroase urât în casă. Să și care era la? La WC, tot la un canal de sport. Un canal de sport. Canal de sport SPN Sport sau nu știu ce. Ăla s-ar putea să fie adevărat. Dar astea pe care le vezi, care n-ar trece niciodată de... Da, știu ce zici. N-ar trece de client în primul rând, lasă de scandalul de pe Facebook. Nu-l trec de client vreodată. O să vezi că eu în topul meu, nu pot zic că am trișat puțin, dar n-am pus neapărat cele mai funny per se execuții pe care le-am văzut vreodată, ci funny deștepte, chestii care mie mi-au plăcut că au făcut treabă pentru brand, nu care au făcut, cum să spun, că povești funny să le pui la sfârșit un logo, poate să facă oricine. Hai să le vedem pe rând, Bogdan, și putem să le și comentăm. Ia să vedem. Ne-ai trimis ceva spoturi și le avem aici. Cu ce începem? Cu care dintre ele? Păi începe de jos. Că eu am Disney, ultimele... Antena 1, Xbox, Harley sau Nike? De iau cu Nike. Nike. Mm-hmm. Hai să vedem. Ce ai, o bucată de carne? O bucată de carne, da. Mamă, unde s-au dus, bă? Pentru performanță, creșterea performanței. Bă, ce bine e, mă. Și simplu, așa, știi?
E, astăzi, n-am pagat doar fan de ha. Da, tu te-ai dus așa. Am luat niște spoturi care sunt despre poziționarea mărcilor, despre jazz duit, faci orice ca să faci. Da, corect. Executate mișto, executate fain. Da, mă, dar asta e foarte veche, nu știu, are 20-30 de ani cât are. Da. Cred că e de prin anii, ori început de anii 90, ori sfârșit de 80 chiar. Da, am luat, Nike am și luat de la brandurile care îmi plac, știi? Nike este un brand care de-a lungul timpului, să știi că a avut foarte multe mesaje subliminale și ai văzut și acum un an sau doi când a fost partea aia cu rasismul, a fost genial ce au făcut. Da, mă, ei au sute de spoturi, dacă iau și brandul Jordan sub brandul lui Nike, ca să zic așa, și ăla are niște zeci de spoturi. E publicitate de mare clasă. Ce dracu, e un brand care a crescut doar din imagine, dacă stai. Apropo de asta, vreau să recomand oamenilor că toți suntem la izolare, pe Netflix, miniseria se cheamă Abstract. Și unul dintre episoade este despre creatorul Jordan și despre oamenii care, omul care desenează modelele și le-a desenat de-a lungul timpului. Ăla e despre design, tot. Da, dar este genială povestea cu Jordan și ce se întâmplă cu Jordan, cu modelul 25 și așa mai departe. Trebuie văzut. Cine este fan așa ceva poate să vadă. Abstract se cheamă pe Netflix. Apropo de asta, luna asta intră, face Netflix-ul, dă drumul la documentarul, mă rog, tot așa serial, despre ultimul an al lui Jordan la Chicago Bulls. Nice, și ăsta de-abia aștept să-l văd. Eu l-am văzut ăsta cum îl chema pe ăsta mic, mă? Spike Lee. De respira greu? Cum? Spike Lee, mă. Nu, mă, nu, de la Bulls, nu de la Bulls, de la Pacers, parcă juca. Allen Iverson, nu? Este pe Netflix la foarte Philadelphia. La Philadelphia. Philadelphia, da. Iverson, chiar așa se cheamă. Și mi-a plăcut foarte tare. Da, am zis la Bobo când ai zis ăsta mic și am zis de respira greu. Am auzit unde te-ai dus. Iartă-mă, da. Iartă-mă eu. Eu n-are iartă-mă. Cum, le folosește. Ce să faci? Auzi, ăla mic era ăla mic rotund la cap, mă. Ăla mic rotund la cap. Ăla negru respira greu. Ăsta este următorul spot propus de tine. It's him. Băi, nu cred, mă, ăsta era că n-am prins-o. Bă, ăsta era amantul, bă, exact invers. A, da, bă, frate, deci ăsta era amantul, bă, ce greu am luat-o pe asta, bă. Stai liniștit, că de-aia stai. Era amantul, mulțumesc, Costi, bă, Bogdan, îmi dai greu, mă, la ora asta. Eu ți-am dat greu, mă, și Costi s-a prins pentru că și el are flacără de-aia în cap, dacă te-ai uitat, amantul. Da. Costi imediat a zis, aolo, amantul, hai să mă ascund repede, că vine animalul ăsta. Bă, excelent, excelent. Vine de tot. Eu aș fi dat-o mai subtilă, adică eu aș fi retat Harley-ul doar la sfârșit, nu l-aș fi început cu Harley-ul. Corect, ai dreptate, da, era mai bine la final, venești. L-aș fi lăsat doar la final. Mă gândeam și eu să vă Audi. Da. Xbox. Ăsta este un clasic, are vreo 3-4 ani. Și care, mă rog, nu știu cât e despre fanii, cât e despre foarte insightful, e foarte despre oameni și despre cum e viața. E bine de tot. A, acum e făcut un story pe Instagram așa. N-ar fi șoc. Play more. Băi, cât de bine. Băi, da. Xbox. Șmecher. Excelent. Adică au făcut un mega rezumat. Mi s-a părut că e despre perioada asta de COVID, știi?
Ajută, corect, ai adaptat. Că poți să fugi și acolo, și în dimensiunea asta. E adevărat. Și e plăcut și asta. Cărți, se pare muzică, că filme, cum zici tu, jocuri. Cum zici tu, poți să fugi, mă încurci, o încurci, știi, până la sfârșit. Da, corect. Adevărat. Mergem mai departe la un spot realizat chiar de tine, nu? Dar n-am putut să mă țin. Bă, n-ai cum. E al tău și, într-adevăr, e între cele mai vechi și cele mai funny spoturi de pe la noi. Mi-a plăcut foarte mult. Mi se pare că din tot ce am făcut eu a fost spotul cel mai funny. Da. Și a ajuns la vreo 6 milioane de view-uri pe da, bă. YouTube. Când nu era nebunia cu... Da. Ia uite, Costi, o știi? Da, o știu. Cum dai, mă, să nu știu? O știu. Bă, excelent, mă. Excelent. E bine, mă. Pe timpul lui Solența, mă. Pe timpul lui Solența, frate. Băi, spotul e făcut în 2003, undeva prin primăvară-vară, și de Crăciun eram acasă și m-a sunat un prieten bun din liceu și zice, băi, dă pe MC's, canalul francez, aveau da. Dacă mai țineți minte, Culturi Pub, despre publicitate. Da. Și de Crăciun dădeau top 10 al celor mai virale spoturi din lume. Și ăsta era pe locul 3. Și ea spuneau, francezii, nu știm cine e Antena 1, nu știm din ce țară e spotul. Deci a circulat absolut în toată lumea. Linkul pe care ți l-am trimis se cheamă What Do Old People Do When They Get Bored sau ceva de genul ăsta, sau For Fun, nu știu ce dracu. E pus de cineva complet necunoscut în altă țară, cu 6 milioane de view-uri adunate de acum nu știu câți ani. Pe bune, e primul spot care a plecat, fiindcă nu se vorbește nimic viral, că nu exista noțiunea de viral, de fapt. Nu știam ce e. Bun, mi-a spus, l-am primit de pe la oameni din Singapore, cumva forward de la prieteni care l-au primit de la oameni din Singapore. Zic, de unde era culasă la avut? Nu știu, nici în ziua de azi nu știu cum a ajuns, cum a circulat. Dar pentru că nu e, pentru că e internațional, ca zic așa, că n-are cuvinte, n-are nimic. Adevărat, da, poate da. Băi, a rupt. E unul dintre spoturile mele preferate, oricum le-a și pus și eu în top. Și hai să-l vedem și pe locul 1, nu? Disney. Locul 1 Disney, da. Honey, I can't sleep. What's the matter? I don't know. I worry we're drifting. Drifting? Like a boat? No, you know, a part. I mean, all we ever talk about anymore is the bills and work and kids. I know, but it's just natural. You know, that's just where we are in our lives, that's all. And you never talk to me anymore. What do you mean I never talk to you? I talk to you right now. No, I mean like you used to. Well, what do you mean? You know, you never talk to me in that special way like you used to. I know, but we were younger then. We were in college. See, that's what I mean. We're drifting. No, we're not drifting. Just because I don't talk to you in that special way. E clar. Sigur, da. E previzibil un pic, dar e fain. Băi, excelent. E previzibil. Un pic, da. Fie atât de previzibil, fiindcă a zis Bobo, e spotul la Disney. Dacă nu știi că e spotul la Disney... Corect, ai dreptate, da, ai dreptate, corect, bravo, da, așa e, just. Nu e previzibil deloc. Nu e previzibil, da, dar și aveam informația asta, corect, așa e. Exact, atunci îți imaginezi ce ar putea să fie. Da. Dar mie mi se pare nu că e cel mai funny, dar este spotul meu preferat în istoria. E fain, frumos tare, da. Ce se poate face cu doi oameni care stau de vorbă într-un pat? Deci ca mijloace de producție... Da, corect, minimal, așa, da. Zero. Doi oameni care stau de vorbă într-un pat și cât este de insightful și de mișto de pornind la discuția asta de unde ajung relațiile după ani de zile de căsnicie, nu știu ce, și cum te duce la brand, la ce e Disney, frate. Cum vine da, de... Da, corect, bă, da. Da, mă, corect, adaptat. E într-un mare fel, da. De la brand până la execuție, tot ce vrei, e făcut. Dar așa ca să vă dau o... De asta să mai răzucim cuțitul în rană acum când stăm toți acasă. Joe Pitt, ca ăsta regizorul, a luat $1,000,000, regizorul, fiul regizorului, pentru un spot ăsta de un minut cu doi într-un pat. Da,
Ceea ce și tu ai luat pe e, cu baba cu când trage de volan, la fel, eu să ia Robert. Asta da. E. Lasă. Să ia 100 milioane de lei. 100. Ron. Manele. Și ce a făcut cu el? Ce a făcut cu milionul ăla? Te întrebam. Ce a făcut? Nimic. Nimic. Hai, cel ia în mormânt cu el? Nu exact. Auzi, apropo de asta, ăsta a fost așa de șmecher Geo Pitca, că a venit la un festival ăsta de la Cannes de publicitate și a luat nu știu câte Gold Lion și a venit animalul, a urcat pe scenă cu o roabă. Nu cred. Nu cred. Da, da, frumos, pe aroganță. Bun. Da, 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 s-a dus mult. Băi Bogdane, mulțumim foarte mult. Ne-ai făcut să zâmbim cel puțin și recomand oamenilor publicitate în momentele astea, pentru că asta îi spuneam și lui Andy, eu am râs astăzi când m-am uitat să-mi fac topul, mi se pare că e genial să ne uităm acum la publicitate. Băi, la orice și sfatul meu, vorbeam cu tine mai devreme, și sfatul meu este uitați-vă la comedii, seriale de comedie, cum le cheamă, spoturi publicitare, filmulețe funny, să rămânem măcar cu mintea întreagă, dacă în rest, e important să ieșim cu mintea întreagă din povestea asta. Corect, ai dreptate, da. E important. Mulțumim, Bogdă, și sper să ne vedem la o bere face-to-face, așa cum făceam odinioară, și să depănăm povești. Bă, dacă ai stat acasă și te-ai izolat, și mâine? A, da, corect. Ce bun este, cred! Băi, am făcut 3 săptămâni de stat în casă, hai să o lăsăm așa. Fel, și eu la fel, dar 3 săptămâni ale tale cu 3 săptămâni mele sunt 6 săptămâni de stat în casă. Hai mă, dracu, să ieșim pe undeva mâine să bem o bere, ce dracu să facem. Bogdan, mulțumim foarte mult, Bogdan, am văzut, te mai ajută pe la noi, pe la emisiune. Numai bine, pa, pa. Mai bine, salut, salut. Băi, stai, Bogdan, nu pleca. Bogdan, nu pleca. Bine că nu m-am dezbrăcat. Da, pentru că... Da. Bine că n-a trecut cineva dezbrăcat prin spatele tău. Am zis, milioane de view-uri. Pentru că ai fost promotorul improv show-ului când l-am făcut la Băneasa și ai fost producătorul lui și că îți place treaba asta, știu că îți plac prietenii noștri comuni și băieții din trupă, adică Mihai, Neamțu, Natanticu și așa mai departe ce făceam acolo. În emisiunea noastră în fiecare seară, Mihai, fratele nostru, vine și ne cântă piesa serii, da? De obicei iau un hit pe care o face Manea și cu toate că a fost proaspăt operat și a fost rău și nu știu ce, n-a lipsit în nicio emisiune pentru că l-avem și în seara asta aici și vreau să te păstrezi și pe tine, să te vadă că sigur e dor de tine. Salut, Mihăiță! Hai, rog! Sănătate, Mihăiță! Ce faci, Mihăiță? Da. Stai să-și acordeze. Bogdane, deci nici când aveai trupă n-aveai așa ceva. Păi nu, mie îmi place că stai mă cum, acum se acordează. Acordează. Mihaiță, ne-ai pregătit deci ceva tare de final de săptămână? Stocătura americană. Te rog, te face mare și dai bătaie. Ce ai făcut, mă? Fii atent, ține-o pe asta. Da, tu stai singură la geam și afară ploua, îți cuprinzi tumplele calde cu mâinile amândouă. Să-ți aprindă în ochii negri prima astea. Da, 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 spune cine ești, spune ce dorești, spune dacă mă iubești, spune dacă voi o cheamă dată, spune dacă voi o cheamă dată, cine e, a? Bine, n-am știut toate lucrurile, le-am încurcat, n-am nici problemă. Nu s-a plăcut mișile, nu s-a plăcut. Ai uitat la finală, la semifinală, la Vocea României, mai contează aici într-un live. Am mai întâlnit cazul ăsta. Aș mai avea ceva mic, scurt. Te rog. Să avem așa. Deci, da. Da, în pădurea coalo ne aveau ca să doi piti. Țala la vine pupada și spune, dar vreau să stau și eu aici. Da, pu, da, vreau să stau și eu aici. Pu, vreau să stau și eu aici. Mi-e place varianta cu vreau să stau și eu cu voi. Aia e șoricelul. Stimă de ce nu e cu ce? Bogdan a zis că nu e cu pupupu. E cu pupupu, dar după aia nu este cu tot cu pupupu. A zis da. Șoricelul vine în dată,
sau iepuraș. Nu, șoricelul vine îndată. Șoricelul vine îndată. Zic când mereu. Casa voastră e frumoasă, dar aș vrea să stau și eu. E frumoasă, dar aș vrea să stau și eu. Achete, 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 tare eu. Da, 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 achete, achete, achete. Fotbal. Bă, na, da. Fotbal, minut cu minut. Tony Grecu povestea când a luat pe fiul său prima oară pe stadion, la Dinamo, era mic copilul, acum are 20 de ani sau nu știu cât are băiatul lui Tony, să-i trăiască, să fie sănătos. Și povestea Tony că a fost acasă, s-a tot ferit să-l ia pe stadion și până la urmă l-a luat. Se întoarce acasă și acum îi zice lui Cristina, lui nevastă, să ce l-am luat și pe ăsta mic pe stadion. Bravo, și ce maică sa, ce-ai învățat tu de la stadion, mami? Ce să mami, am învățat un cântec, nu, care? Moiștea. Wow. Și cu ce? Moiștea, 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 moiștea. Cristina Zutori, ce mă stai aici? Aici ce muie stea, mă, dar așa înțelegea el atunci. Hai de căsă, mă, da, dus cu moiștea. Corect, el a venit câine, cu cântec. Seară frumoasă. Mulțumim mult de tot. Pa, pa, pa. Mihaiță, mai ai ceva? Sau ne vedem săptămâna viitoare? Ne vedem săptămâna viitoare. Treci pe la pandemie? Bă, nu știu, că mă mai ține un pic așa. Da, te mai ține rana, te mai alea. Eu nu am poți să dai alea, nu? Mi-ai plecat pe croșeie pe asta. Mai ușor, da, o ții reținut de aici. Compresă de alea largi. Ce ai făcut? Am găsit compresă de alea de care cauți tu. Dar nu-mi trebuie, mă, marmân. Trebuie mici, mă. Bă, tu ai avut găuri? Da. Păi de ce nu bagi OB-uri? Că alea sunt cele mai mici. Păi e închisă rana, n-am ce să mai suc de acolo. Bă, nu tu, mă, da. OB-urile. Băi, păi mulțumim pentru piesele din săptămâna asta și ne vedem săptămâna viitoare cu tine la fel de în formă. Să știi că oamenii apreciază foarte mult dedicațiile tale, ca să știi, dacă tu îi ții mesajul. Bă, le mulțumim mult de tot și Doamne ajută să fie sănătate la toată lumea și stăteți în casă! Stătem în casă. Pupa, Mihaiță, pa, pa! Pa, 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 pa. E 11.48, mai avem foarte puțin și luăm o pauză de câteva zile multe. Oameni, vă mulțumim foarte mult că vă uitați la noi. Sunt 10.000 de oameni în continuare acumulați de pe Facebook și de pe YouTube care ajută la noi. Și cu mare atenție, inclusiv Denisa ne privește. Ai prins-o! Ai prins-o la fix! Nu te auzi, Denisa, bun, să știi. Nu te auzi. Nu te auzi. În microfon. Nu, tu ne auzi pe noi, dar noi nu te auzim pe tine și atunci degeaba se întâmplă. Deci n-are, Denisa nu are ce trebuie, îmi pare foarte rău. Dacă avea microfon ar fi fost mult mai tare, că am fi putut să vorbim cu Denisa. Cred că are, Costi, dar cred că probleme tehnice, mă rog, știi cum e cu aplicația asta, mă rog. Da, zi, Bob. Costi, eu să vreau să ne luăm la revedere de la oameni, să-mi spui cum ți s-a părut săptămâna asta. Băi, mi s-a părut concluzia acestei zile e că acestei săptămâni e că sunt zile bune, sunt zile rele. E important să rămânem cumva într-o stare bună cu tot ce avem noi, nu știu, cu toate ideile. Că aici pot să fie filme, cum ai zis tu în seara asta, reclame, muzică, jocuri. Uite, eu în weekendul ăsta mă adun cu băieții iarăși pe Rainbow Six. Facem treaba asta. Bă, sau... da, să știi că asta vreau să anunț și eu. Mâine o să facem setările, am vorbit și cu Cristina, cu Justi, cu Torcida, cu Encoder, cu pe ăla, ce Mache, cu MK, da? Și o să facem niște live-uri pe CS, unde o să jucăm ca să strângem niște bani. Nu vă spun pentru ce, dar o să strângem niște bani, adică se face cu donații acolo. Am înțeles, dar aveți cu live-ul ăla, că tot de pe Instagram mi-a zis cineva, ți-am trimis mesajul. Da, da, am primit, nu erau setările făcute, am vorbit și cu... Nu cred că l-am pierdut pe Bobo. Facem și echipa și o să-i dăm cred că în curs săptămânii undeva pe la 3-4, dar o să le anunțăm când se întâmplă. Uh-huh. Doar că să ne băgăm pe CSGO. Între timp, eu nu aș vrea să vă mulțumesc pentru săptămâna asta, pentru bă, că m-am avut record de audiență. Da, chiar mulțumim mult de tot pentru că veniți aici. Bă, și înseamnă că ceva facem noi bine, că ne iese poate o dată mai mult, o dată mai puțin, dar e clar că ceva facem bine. Și oricum, mulțumim pentru prezență. Vreau să vă spun că pregătesc în perioada asta un special de stand-up comedy. Adică am o bucată de stand-up cu numărul pe care l-am făcut la Sala Palatului anul trecut și pe care am apucat să merg în primăvară împreună cu Costi, Mihai și Ivancică în anumite locuri, dar venind cu toată treaba asta cu pandemia ne-am oprit
și ținând cont că până la sala Palatului de anul viitor o să fac un număr nou, m-am decis să dau numărul pe care l-am făcut anul trecut de 40 de minute, undeva ori în cursul weekendului ăsta, ori dacă nu poate săptămâna viitoare, o să vă anunț, e o premieră live, e un număr de stand-up al meu, dar până atunci vă invit să stați în casă. Vine weekendul, de mâine e vineri, puteți să faceți un șpriț și în bucătărie, puteți să stați alături de cei dragi. Băi, da, un șprițuleț, o berică, un film, o adunare din asta online cu prietenii, băi, orice ajută să vă scoată din starea aia, că restul iar stil, provocarea mea pentru cei care s-au uitat săptămâna asta la noi și primesc mesaje inclusiv de la prieteni care mi-arată televizorul că e pe noi acum și îl salut pe această cale și pe Răzvan, pe Ghindoanu, aș vrea să vă provoc pe toți să ne trimiteți un scurt filmuleț de câteva zeci de secunde din ceea ce ați făcut în weekendul ăsta, așa cum o făceați odinioară normal. Dați-ne pe Da Bravo, pe dabravolive@gmail.com, trimiteți-ne filmulețele. Fanii, nefanii, cu voi, că poate cine știe, luni, marți, când începem iar să transmite, miercuri, nu știu, o să vă anunțăm, o să dăm niște filmulețe cu voi, să ne faceți ziua mai frumoasă. Cu ce faceți în weekend alături de copii, familie, să lucrăm așa în echipă, zici, familie, pe genul comunitate. Da, să lucrăm în echipă. Pentru că și noi o să facem și te provoc și pe tine, Cosi, să te filmezi în weekend, făcând sport, făcând grătar sau făcând ce vrei tu acasă. Fac sport, las că vezi tu ce să fac. Stai că vreau să răspund lui Alexandru. Lui Andrei. Costi, joc pe PC eu, dar putem, o să încerc poate să ajung pe War ăsta, ultimul de la Call of Duty, War, cum se numește. Că ăla se joacă și că e cross-platforms. Poate ajung și pe acolo în weekendul ăsta. Am zis să precizez că m-au tot întrebat oameni. Iartă-mă că te-am întrebat, Bobo. Nu m-ai întrerupt. Oameni buni, vă mulțumim. Asta au fost miezii nopții săptămâna asta. Ne întoarcem săptămâna viitoare. Pentru mai multe, dați un subscribe aici la Da Bravo ca să știți exact când ne întoarcem, exact, pentru că tot facem un anunț. Urmăriți-ne pe Instagram sau pe Facebook, Constantin Diță sau Mihai Bobonete, Costi.Diță. Sau Mihai Rait. Ne găsiți acolo, mai postăm un alta, mai vorbim, mai râdem. Folosiți camerele, streaming-ul ăsta live, dacă vreți chiar StreamYard-ul, puteți să-l folosiți, asta e platforma, că am văzut că mă întreabă foarte multă lume care e platforma după care transmitem sau nu e platformă, StreamYard se cheamă. Îl puteți folosi să vă întâlniți cu 6-7 prieteni din bucătăriile voastre, puteți folosi Skype-ul, Zoom-ul, de toate vor să fie acolo. Nu, e bună, stai, ai zis bine, Zoom, Skype, ăsta, StreamYard-ul sunt foarte ok, Zoom-ul cred că e cel mai ok, cred, nu știu, nu-mi dau seama. Profit să-l salut și pe Mihai Bogdan Bobonete. Salut. Care se uită acum la noi. Dacă îți vine să crezi, mai există un om pe lumea asta care, da, pe care îl cheamă la fel ca pe mine, Mihai Bogdan Bobonete, și care e vărul meu. Da, îi salut și pe băieții mei de la Rapture, pe Vio care se uită, pe Rareș, pe Codarcea, pe Nicu, pe Vito, pe Ion și pe Alex. Oameni buni, vă mulțumim că vă uitați la noi. Vă mulțumim pentru mesaje, asta ne dă încredere că putem să mai facem emisiunea asta și ne dă și oarecum și puțină forță și energie, pentru că altfel trebuie să vă spun că e destul de obositor și destul de mare consumul ca să fim în fiecare seară aici alături de voi, să vă facem să râdeți, să zâmbiți măcar, nu neapărat să râdeți. Iar dacă nu o facem tot timpul așa cum trebuie, să ne iertați, dar știți cum e și noi suntem oameni până la urmă. Exact. Îmi pare rău că nu putem să vă citim toate comentariile și îmi pare rău că unii dintre voi pun comentarii în continuare destul de nasoale așa, dar vă mulțumim celor care când scrieți ceva, scrieți pozitiv și apreciați toată treaba asta. Celorlalți, mai mult n-avem, ăștia suntem, cu ăștia defilăm. Șarpele de Constantin Diță, care e în dreapta ecranului acum. Și aracunda de Mihai Bobonete. Și șarpele de Mihai Rait, care acum e în bucătărie la el. Băi, am uitat ceva, la mulți ani celor. Uite, a atacat pisica. Am uitat ceva, Bobo, la mulți ani. La mulți ani. În următoarele 5 minute, cei care sunteți născut pe 3 aprilie, la mulți ani, să fiți sănătoși. La mulți ani, să fiți sănătoși, sănătate maximă. Tuturor. Și melodia, bineînțeles, a Lamu Mihai. La mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască. Și două artificii de final, te rog eu, pe aproape 12 noaptea. Da. Mă, se trezește la mic. Da, mă. Atât. Atât. V-am pupat. Stați în casă și vorba lui Dolen. Dacă aveți cu cine și ce să faceți, mai consumați o sticlă de vin. A fost o săptămână extraordinară. Mâine e vineri. V-am pupat, oameni buni. Să fiți sănătoși. Costi, seară frumoasă. Mi-e dor de tine, frățioare.
Și mie, cu apă plată, dar na, contează. Hai, trebuie și băutură. Sănătate. Crec, crec. Seară faină.